Da, mă, duce în rândul ăla. Păi trebuie să tragi, nu? Da, asta pe urmă. Nu pula, parcurile de aventură au devenit un magnet pentru turiștii care vor să fugă de agitația orașelor. La Mușetești s-a deschis o astfel de atracție, fiind cel mai mare parc de aventură din Oltenia. Parcul își așteaptă oaspeții cu brațele deschise. Acesta oferă o gamă variată de activități educativ-formative, atât pentru copii cât și pentru adulți. Aici se regăsesc 6 trasee de cătrare conturate pe dificultăți diferite, de la începător la avansat. Acestea au înălțimi între 1 și 4 metri și lungimi între 94 și 159 de metri, potrivite pentru vârste începând cu minim 6 ani. Traseul se finalizează printr-o tiroliană. Tot aici se organizează și meciuri de paintball pentru grupuri, airsoft individual și de grup, tras la țintă, tir cu arcul individual și de grup la țintă, dar și parcursuri cu bicicletele. Proprietarii au în vedere să înființeze în scurt timp și o zonă dedicată celor cu vârstă mai mică de 6 ani pentru activități de grup sau individuale. Inedit pentru o astfel de investiție este tocmai respectul pentru natură. Mai exact, nu există niciun cui sau tijă care să străpungă arborii din parc, tocmai pentru a-i proteja. Cu toate acestea, nu există niciun pericol pentru aventurieri. Toate echipamentele folosite sunt la standarde înalte de calitate și conforme ultimelor normative în materie de securitate. Nu există niciun copac unde să fi fost folosite aceste tije care să-i străpungă. Nu este niciun copac unde s-au bătut cuii, etc. Cu alte cuvinte, respectăm natura. N-aș putea spune același lucru despre multe alte investiții de acest tip care sunt în județ sau în afara județului. Toate echipamentele care au fost achiziționate sunt cu respectarea ultimelor normative de securitate la nivel internațional, nu doar în Gorj, nu doar în România. Ceea ce sigur că ne oferă, să spunem, o notă de avantaj competitiv dacă ar fi să raportăm la celelalte parcuri care există în anumite regiune. Prețurile variază între 25 și 40 de lei la traseele de cătărare, însă se acordă facilități de până la 50% reducere sau chiar gratuit în cazul grupurilor de tineri din centrele de plasament. În ceea ce privește joaca celor mari, prețul pleacă de la 30 de lei în cazul paintball și de la 15 la tir, airsoft și biciclete. Doritorii pot veni la Mușetești de luni până vineri în grupuri de minim 10 aventuroși, iar în weekend, dacă vremea este frumoasă, din zori și până la apusul soarelui. Tot aici se organizează și tabere pentru elevi. Noi am găsit tineri din Craiova veniți la parcul de aventură pentru câteva zile de distracție în inima Gorjului. Unii dintre ei sunt pentru a patra oară la Mușetești. Cei ajunși în zonă, cu siguranță nu se vor plictisi. Zona este foarte frumoasă, am explorat-o și anul trecut, am creat niște trasee prin pădure, am continuat explorarea anul acesta cu un traseu de 12 km pe bicicletă care te trece din pădure în zone de case, drum forestier, pe câmpuri între lanurile de porumb, cu copii care s-au oprit să mănânce corcodușe din copaci, așa cum făceam și noi odată în copilărie, extinzând către zona de Fileul Jiului. Noi suntem parteneri cu Parcul Național de Fileul Jiului și împreună cu ei organizăm drumeții pe munte. Am făcut săptămâna trecută, de exemplu, traseul la Sfinxul Lainicilor și avem un plan să mergem zilele următoare, chiar să facem un traseu la Rânca pe vârful Păpușa. Mai multe detalii despre parcul de aventură de la Mușetești, dar și povestea lui, puteți vedea astăzi de la ora 19 la În Interes Public.